Salutare prieteni! În episodul de astăzi am să vă prezint cum puteți să schimbați becurile la stopul de pe spate la un Logan 2. Această mașină este din anul 2012 și în caz de vi s-a ars vreun bec, uitați cum puteți să-l schimbați. Deschideți portbagajul și în partea din spate, dacă vedeți voi, trebuie să desfacem această prindere, e ca un fluture de plastic. Deci desfacem această prindere. Ea se înșurubează pe un șurub. După care scoatem mufa aceasta. Are un clips aici în partea din spate. Apăsați pe el și trageți. Este puțin mai greu că am o singură mână. Vedeți, acesta este clipsul. Apăsați pe el ca să puteți să trageți. Să facem puțin și aici, să nu ne incomodeze această pislă. Și în partea asta de aici, stopul se clipsează într-un brăduleț. Imediat am să vă-l arăt. Este acest brăduleț de aici. Nu știu dacă se vede. De la acel brăduleț pe alb se clipsează în partea asta stopul. Și pentru a scoate stopul, tragem și mare atenție să nu rupem acest brăduleț de aici. Tragem în exterior și puțin în afară în partea asta. Eu am să pun pe pauză pentru că nu pot cu o singură mână, ca să nu rup acel brăduleț. De efectiv, hai că am mers și cu o singură mână. Ați văzut? L-am prins din partea asta de aici și am tras în exterior. Vedeți, brădulețul ăsta de aici este. Aici vine clipsat. Și acesta este brădulețul. Mare atenție că ăsta se rupe foarte repede din cauza căldurii. Devine casant. Pentru a schimba becurile, trebuie să desfacem aceste clipsuri. Și o să scoatem becurile afară. Placa cu becuri, că sunt mai multe. Am un pic mai nasol că fac o singură mână. Și aici avem toate becurile. Semnalizare, ceață, frână, poziții, mers înapoi, la fel și în partea dreaptă, tot la fel se schimbă. Acum punem la loc și apăsăm și clipsăm placa. Un pic cam murdară. Și acum o punem la loc. Cum o punem la loc? Prima dată punem în acel brăduț. Deci o împingem prima dată în acel brăduț. Gata, cam așa. Și punem șurubul din plastic, acest fluture. Strângem bine să nu vibreze. Acum punem mocheta la loc. Punem cei doi brăduți de aici. Unul sus, unul jos. Aceștia. Și acum clipsăm mufa. Și gata. Cam așa se înlocuiesc becurile la un Logan 2 2012. Oameni buni, cam asta a fost. Sper că v-am fost de folos. Același principiu este valabil și pentru stopul din dreapta. Nu este greu, este destul de ușor
și ne auzim la următorul tutorial.